găsit la Jurnal Economic. Persoanele fizice nu vor mai putea deține mai mult de 100 de hectare de teren agricol extravilan și pentru a cumpăra cetățenii români sau cei din Uniunea Europeană trebuie să îndeplinească mai multe condiții, respectiv să dovedească că au cunoștințe în domeniul agricol sau că au activat minim 5 ani în acest sector. Se pregătește un proiect de lege. Ministrul Agriculturii, Daniel Constantin, spune că, din păcate, în ultimul timp, solul a fost degradat în anumite zone și de faptul că nu au existat cunoștințe suficiente pentru practicarea agriculturii. Pe viitor, cei care vor să lucreze în agricultură trebuie să aibă minime cunoștințe. Ele nu sunt definite prin acest proiect de lege. Vor fi definite ulterior, în urma dezbaterii publice, într-o hotărâre de guvern cu norme metodologice, a mai declarat astăzi ministrul. Tinerii cu vârste între 18 și 34 de ani au cea mai mare nevoie de un credit imediat, iar persoanele din segmentul de vârstă 35-50 de ani își doresc cel mai mult un împrumut în general, potrivit unui sondaj realizat de o bancă românească. Oficialii instituției arată că interesul clienților pentru credit a crescut în acest an la 25% de la 19% anul trecut, asta în detrimentul economisirii. Totodată, ponderea persoanelor care ar lua imediat un credit după terminarea perioadei de economisire a avansat de la 22% la 24%. Circa 42% din numărul contractelor existente la finele lunii iunie sunt pentru credite anticipate. Puțin peste jumătate din împrumuturile atrase de clienți sunt pentru modernizări, extinderi sau amenajări ale locuinței, aproape o treime pentru achiziția de locuințe și ponderi sub 5% pentru construcții locuințe, cumpărare de teren, refinanțare sau pentru plata avansului la un credit ipotecar. Știrile economice se încheie aici. Urmează cursul valutar al zilei, iar cu veștile din domeniu vă dau întâlnire mâine la aceeași oră. La revedere!